Bună seara tuturor! Astăzi am venit la un nou episod de car parking și am vrea să vedem cum joc, adică cum conduc la car parking și aș vrea măcar peste 5 like-uri să primesc și câteva abonări sau măcar un like măcar să primesc eu. Și mă voi juca cu sora mea. Ai intrat în car parking? Da, am intrat acum. Așa și o să intrăm în car parking. Să nu uitați să vă abonați la canalul. Să nu uitați să vă abonați și la canalul ei de gaming. Se cheamă Ezinani și are